E important să fii activist pentru drepturile persoanelor cu dizabilități din același motiv din care e important să activezi pentru orice altceva, pentru a demonstra că acel lucru există și că trebuie să ne pese de el. Cred că trebuie să muncim în primul rând cu persoanele cu dizabilități ca ele să conștientizeze că există și că nu e nicio rușine să ceară ajutor. Avem încă, după cei aproape 50 de ani de comunism, meteașna asta că ne e rușine să cerem ajutor, dar ajutorul e în firea omului. Apoi trebuie să lucrăm cu societatea ca să conștientizeze la rândul ei că nu e nicio rușine să dea ajutor. E un lanț cu două verigi pe care trebuie să ne străduim să le unim cumva. Eu asta cred. Dacă, așa cum am spus, din dizabilitate mă caracterizează ultimele 9 litere și anume abilitate, dacă suntem aici în numele abilității din dizabilitate, trebuie să fim abili și în vorbire și să avem curajul să spunem ce ne doare și ce am vrea să se înfăptuiască. Dacă noi nu o să spunem, nici ceilalți nu o să știe și atunci nu se va rezolva nimic.